revenit pe canalul meu! Dacă ești nou și încă nu te-ai abonat, nu uita să te abonezi deoarece eu postez aici în fiecare zi și mă vezi în fiecare zi cu diferite videouri. Deci abonează-te la canal! Astăzi vreau să vorbesc cu voi despre o întrebare care era adresată destul de des. De ce eu învăț la colegiu? Am totuși 15 ani, sunt teoretic clasa 9 în Republica Moldova sau România, da? Păi, dacă nu ați privit videourile anterioare, vă mai spun încă o dată că eu sunt în Anglia și aici puțin sistemul de învățământ merge altfel. Anii de colegiu se încep de la 16 ani în sus, eu am 15 și totuși sunt la colegiu. De ce? Păi deoarece am venit anul acesta în Anglia, iar la englezi anul acesta cei care au vârsta mea de 15, 14, 15, 16 ani, care sunt anul acesta în anul 11, ei trebuie să dea un examen GCSE și a spus că da, dar tu ai venit în anul 11, așa că noi nu o să te punem în anul 11 deoarece trebuie să dai acest GCSE. Și chiar dacă tu știi engleza, nu cred că o să ai șansa să dai acest test. Și din această cauză nu învăț anul 11, deoarece aici în Anglia școala se începe de la 5 ani, la noi de la 7. Aici cei care au 7 ani sunt clasa a 2-a sau a 3-a. Deoarece eu avem 15 ani și eu dau acest test GCSE, nu au putut să mă pună în anul 11 și au spus că nu, noi o să hotărâm și o să te sunăm. După aceea, după aproape 2 sau 3 săptămâni m-au sunat și mi-au spus că da, noi ți-am găsit un loc și o să mergi la colegiu. Și eu spun, ce? Parcă știam că la colegiu te duci după clasa 11 acum e aici. Păi nu era chiar așa, deoarece clasa care sunt eu, aici la colegiu, este formată doar din copii care au venit anul acesta în Anglia. Majoritatea sunt români, da? Deci nu este nimeni în clasă care s-a născut aici în Anglia și știe limba la perfecție. Și deci, da, noi în această clasă stăm separați în diferite nivele. Eu sunt, cum ar fi, ultimul nivel, deci la anul ar trebui să îmi aleg o profesie. Nu știu sigur dacă voi alege o profesie sau voi merge anul viitor la anul 11, deoarece aceste teste GCSE se dau la 5 obiecte, deci știu că testele acestea sunt foarte importante pentru ei, deoarece cu aceste teste mergi mai departe după clasa 11-a și după aceea intri și la universitate cu aceste teste. Încă nu m-am hotărât dacă voi merge anul viitor în clasa 11-a sau voi merge și voi studia o profesie. Dar dacă voi studia o profesie, m-am gândit la design interior, pentru că, nu știu, mi se pare ceva atractiv pentru mine. Deci, din această cauză, eu merg la colegiu și nu merg la școală cum merg alții care sunt în Anglia de vârsta mea. Și vă mai spun încă o dată, nu sunt eu singura anul acesta care nu învață la școală, deoarece a venit anul acesta în Anglia. Mai sunt mulți. De exemplu, cei care mă priviți, aveți planuri ca să vă mutați anul viitor la Anglia sau anul acesta sau peste 2, 3, 4, 5 ani. Deci dacă mai vreți să vă mai spun chestii mai multe despre cum este în Anglia și ce trebuie să faci aici ca să intre la școală, scrieți jos în comentarii și eu voi citi și voi mai face astfel de videouri, dacă veți vrea voi, desigur. Deci vă mulțumesc din suflet că vă abonați la canalul meu și mă ascultați, urmăriți videourile mele. Urmăriți-le și în continuare, deoarece vă mai spun că eu postez în fiecare zi și aveți șansa ca să mă vedeți pe mine în fiecare zi. Totodată scrieți și idei de videouri ca să văd ce vă este interesant voi să vedeți la mine pe canal. De asemenea, nu uitați să mă urmăriți pe Instagram, deoarece acolo sunt la fel de activă ca și pe YouTube, poate chiar și mai activă. Deci, da, noi ne revedem în videoul următor. Pa, pa!